Colibaciloza este o boală infecțioasă, de natură bacteriană, care se întâlnește la toate speciile de păsări. La păsări se întâlnesc două forme ale colibacilozei primare, colisepticemia și coligranulomatoza. Foarte receptiv la îmbolnăvire este tineretul păsărilor, pui de găină, bobocii de rață și gâscă, și poate să apară chiar în primele zile după ecloziune. Boala se întâlnește și la păsările adulte și se caracterizează prin congestii și modificări inflamatorii pe diferite seroase, mucoasa intestinală, dar și la nivelul altor organe. Agentul etiologic al bolii este reprezentat de diferite specii bacteriene, condiționat patogene, din genul Escherichia coli, dar care pot deveni patogene în anumite condiții favorizante. Un organism slăbit de carențe mineralovitaminice, de un microclimat necorespunzător, frig, umezeală, de existența unor paraziți interni sau externi sau de furaje mucegăite permite bacteriei să treacă bariera intestinală și să producă îmbolnăviri. Simptomele bolii nu sunt caracteristice în afara stării febrile. Acestea se manifestă prin lipsa poftei de mâncare, abatere, sete, respirație deficitară, diaree. Ca urmare, păsările slăbesc progresiv, apoi mor după 1-20 de zile în funcție de evoluția acută sau cronică a bolii. Mortalitatea este însemnată în special la pui mici crescuți în condiții necorespunzătoare. În urma infectării sacilor aerieni cu Escherichia coli apar anumite modificări la nivelul organelor interne, în funcție de forma de evoluție a bolii. În forma acută de boală, la pui și tineret se constată congestii și hemoragii pe seroasele toracit și abdominale, în ficat, splină, rinichi. În forma cronică a bolii sunt prezente leziuni inflamatorii la nivelul pericardului, peritoneului, în ficat, oviduct și mucoasa intestinală. Bacteriile de E. coli sunt prezente în mod normal în conținutul intestinal al păsărilor sănătoase. În condiții anormale de întreținere a păsărilor, acestea trec bariera intestinală, se răspândesc în organism, mărindu-și virulența și astfel provoacă îmbolnăviri. Într-o crescătorie de păsări unde nu se respectă cerințele igienice, colibacilii sunt răspândiți peste tot, iar păsările se pot infecta atât pe cale aerogenă, cât și pe cale orală odată cu furajele și apa infectate. Pui și bobocii eclozionați se mai pot infecta chiar din ouăle provenite de la păsările reproducătoare bolnave. Aceste bacterii pot interveni și ca germeni de infecție secundară în alte boli ale păsărilor ca micoplasmosa, diferite viroze respiratorii. Profilaxia cuprinde o serie de măsuri aplicate în vederea prevenirii contaminării mediului cu bacterii. Astfel, trebuie făcute dezinfecții ale adăposturilor pentru distrugerea microbilor cu decontaminon, catioron, dezinsecția lor, în vederea combaterii diferitelor forme parazitare sau a insectelor, cu romparasect 5%, romparasect forte, deparazitarea păsărilor, intern cu rombendazol F și extern cu romparatox. De asemenea, trebuie asigurate condiții corespunzătoare de adăpostire și o alimentație echilibrată folosind premixuri ca Romstarter 91A, Romzeofort, Vita Premix Biomos și vitamine precum complex polivitaminic buvabil, vitamina AD3E, Vita B complex, vitamina E și Biovit Plus. Combaterea bolii se face după izolarea păsărilor bolnave și instituirea ulterioară a unui tratament antiinfecțios, dacă este posibil, pe baza unei antibiograme. În acest sens se recomandă următoarele produse: Romigal, medicament care se adresează puilor chiar din prima zi de viață, Enrocol, Colistiron, Avian Protect Ten și Galiprotect C. Pe toată perioada tratamentului, păsările trebuie să beneficieze de o vitaminoterapie susținută cu produsele amintite mai sus.